Într-o bună zi, un Pepe inspirit a decis să-și ducă fiul într-o călătorie specială pentru a-i arăta cât de bogați sunt ei și cum trăiesc oamenii simpli. Au petrecut câteva zile la ferma unei familii modeste. La întoarcerea acasă, tatăl l-a întrebat pe fiu: „Ei bine, fiule, cum ți s-a părut călătoria?” „O, a fost extraordinară, tată.” „Ai văzut cât de săraci sunt unii oameni?” întrebă tatăl. Fiul zâmbi și răspunse: „Am văzut că noi avem un câine, iar ei au patru. Noi avem o piscină, ei au un iaz uriaș. Noi avem becuri în grădină, ei au stelele nopții. Noi avem o bucată de pământ, ei au câmpuri nesfârșite. Noi avem servitori, ei îi ajută pe alții. Noi ne cumpărăm mâncarea, ei o cultivă. Noi avem ziduri care ne apără, ei au prieteni care îi ocrotesc.” Tatăl rămase tăcut, impresionat de înțelepciunea fiului. Acesta adăugă: „Pepe, îți mulțumesc că mi-ai arătat cât de săraci suntem noi.” Voce de fundal. Adevărata bogăție nu se măsoară în lucruri, ci în frumusețea vieții pe care o trăim și în legăturile cu cei din jur.